Astăzi vorbim despre protocoalele de la Sion și despre o profeție tulburătoare a lui Nostradamus referitoare la Marele Rege al Lumii. La începutul secolului trecut a fost publicat un document controversat, ale cărui ecouri reverberează până în zilele noastre, celebrele protocoale ale înțelepților Sionului. Mult timp catalogat drept o farsă, documentul ascunde, sau cel puțin sugerează, o arhitectură a puterii mult mai complexă decât pare la prima vedere. Originea documentului. Protocoalele înțelepților Sionului au fost publicate pentru prima dată în Imperiul Rus în august 1903, când ziarul rusesc Znamie Mărin Steagul publica o versiune prescurtată a acestor texte. Contextul era unul extrem de fertil pentru astfel de documente. Țarul și țarina Rusiei se adânceau tot mai mult în ocultism, dependența de consilieri mistici crescând alarmant, odată cu paranoia față de societățile secrete și influența lor asupra politicii naționale. Consilierii mistici ai epocii, Rasputin, Papus și o figură misterioasă pe nume Metre Filip, aveau un dușman puternic la curte, Marea Ducesă Elisaveta Feodorovna, care dorea să-și plaseze propriile marionete în preajma tronului. Una dintre aceste marionete a fost Serghei Nilus, care în 1903 i-a prezentat țarului protocoalele Sionului, documente pretinzând a fi procesele verbale ale unui congres evreiesc mondial, un plan secret de cucerire a lumii. Din păcate pentru Nilus, țarul Nicolae al II-lea a recunoscut documentul drept o fraudă, a ordonat distrugerea tuturor copiilor și l-a alungat pe Serghei Nilus de la curte. Hieron du Val d'Or, Ordinul secret în cartea sa din 1979, Lord du Triangle d'Or, Comoara Triunghiului de Aur. Jean Scherer afirmă că Hieron practica o versiune a francmasoneriei de rit scoțian, iar gradele superioare ale acestui ordin constituiau gradele inferioare ale prioratului Sionului însuși. Scherer descrie orientarea grupului ca fiind creștină, hermetică și aristocratică. Se proclamau catolici, deși Roma îi condamna. Învățăturile lor mistice puneau accent pe geometria sacră, pe locurile sacre, pe un adevăr gnostic ascuns sub mitologie și pe originile raselor, limbilor și simbolurilor. Ordinul era simultan creștin și transcreștin, acorda o semnificație aparte Sfintei Inimi, reconcilia misterele creștine și păgâne și considera gândirea druidică parțial pitagoreică. Hieron du Val d'Or era totodată profund promonarhist, urmărind restaurarea Sfântului Imperiu Roman, dar pe o bază spirituală, nu politică. Un imperiu care să fie o reflectare a raiului pe pământ, ideal arcadian specific hermetic. Scherer rezuma idealurile Hieronului astfel: o teocrație în care națiunile nu ar fi mai mult decât provincii, liderii lor doar proconsul în slujba unui guvern ocult mondial format dintr-o elită. Pentru Europa, acest regim al Marelui Rege implica o dublă hegemonie a papalității și a Imperiului, a Vaticanului și a Habsburgilor, care ar fi fost brațul drept al Romei. Nostradamus și profeția Marelui Rege. Autorii cărții Sfântul Sânge, Sfântul Graal subliniază că acest scenariu este în perfectă concordanță cu profeția lui Nostradamus despre Marele Rege, care va ieși din Lorena, întrucât Habsburgii erau în esență Casa de Lorena. Această viziune rezonează totodată cu mitul universal al Regelui Lumii, un monarh global, aproape divin, prezent în legendele antice ale multor culturi, și se suprapune perfect cu imaginea Regelui Sângelui Sionului din protocoale. Conform documentelor prioratului Sionului și autorului Gerard de Sede, Nostradamus însuși ar fi fost unul dintre membrii sau colaboratorii organizației, astrolog la curtea franceză și consilier al Caterinei de Medici, Mama Mariei, regina Scoției. Celebrele catren ale lui Nostradamus s-ar putea să nu fi fost profeții propriu-zise, ci mesaje secrete destinate prioratului, descrieri ale unor evenimente trecute sau planuri pentru viitoare acțiuni conspirative. Unele catren se referă explicit la cavalerii templieri, la dinastia merovingiană, la istoria casei de Lorena. Un număr izbitor de catren vizează apariția unui mare monarh, un suveran care va descinde din Languedoc. Prioratul Sionului, altă perspectivă. Autorii cărții Sfântul Sânge, Sfântul Graal, Michael Bygent, Richard Ley și Henry Lincoln au propus o teorie fascinantă. Înțelepții bătrâni ai Sionului din titlul documentului nu erau evrei, ci prioratul Sionului.
iar textul ar fi fost inițial procesul verbal al uneia dintre întâlnirile acestei organizații secrete, care a ajuns pe mâini greșite și a fost transformat ulterior într-o armă antisemită. Autorii argumentează că documentul poartă toate semnele distinctive ale unui text al prioratului: limbaj, structură, obiective și metode, potrivite perfect cu ceea ce se știe despre această organizație, chiar dacă anumite secțiuni ar fi putut fi formulate mai delicat în versiunea originală. Cea mai veche versiune cunoscută a protocoalelor a fost redactată în franceză și cercetătorii cred că s-a bazat parțial pe o satiră politică scrisă de Maurice Joly împotriva lui Napoleon al III-lea, publicată la Geneva în 1864. Maurice Joly a fost de altfel și el membru al Ordinului Roza Cruce și un bun prieten al lui Victor Hugo. Dar poate că lucrurile stau invers. Poate că atât protocoalele Sionului, cât și satira antinapoleoniană s-au bazat pe același document intern al prioratului din Sion, la care Maurice Joly, ca potențial membru al organizației, ar fi avut acces. Loja masonică și Ormuz nu putem ști cu certitudine, dar se știe că în 1884 copii ale protocoalelor circulau deja printre membrii unei loji masonice, din care făcea parte chiar Papus, o lojă în care a apărut pentru prima dată legenda înțeleptului egiptean Ormuz, personajul după care prioratul Sionului și-ar fi luat numele. Mai mult, în această perioadă a existat o societate secretă cu obiective declarate aproape identice cu cele din protocoale și care, se pare, funcționa ca un ordin auxiliar al prioratului Sionului. Aceștia erau cunoscuți sub numele de Hieron du Val d'Or. Cercetătorii notează că denumirea conține o anagramă a toponimului Orval, o locație care reapare obsesiv în acest mister. Cuvântul Orval conține în franceză silabele or și val, adică aur și vale. Astfel, Val d'Or înseamnă Valea Aurului. De-a lungul deceniilor însă, documentul a continuat să fie republicat, devenind un text de căpătâi pentru antisemiții care credeau cu tărie în autenticitatea sa. Protocoalele au alimentat ura antievreiască după Revoluția Rusă din 1917, au fost instrumentalizate de naziști câțiva ani mai târziu și continuă să circule până astăzi. Și totuși, dincolo de utilizarea lor monstruoasă, există ceva perturbant în logica internă a acestor texte. Protocoalele descriu, într-o retorică directă și machiavelică, pașii prin care o conspirație internațională ar putea prelua controlul asupra guvernelor și instituțiilor lumii, menținând puterea prin manipularea maselor și a celor deja aflați la putere. Documentul recomandă proliferarea deliberată a ideologiilor destabilizatoare: marxism, anarhism, ateism, darwinism social, cu scopul de a semăna discordie și a provoca prăbușirea instituțiilor tradiționale, deschizând calea pentru o nouă ierarhie globală. Este tulburător să citești un text din secolul al XIX-lea care pare să descrie cu precizie lumea în care trăim astăzi. Regele sângelui Sionului. Dar ceea ce protocoalele de la Sion conturează depășește cu mult scenariul tipic al noii ordini mondiale. Textul vorbește despre un monarh global, regele sângelui Sionului, coborâtor din rădăcinile dinastice ale regelui David, care, în calitate de conducător al unui nou regat masonic, va fi deopotrivă regele evreilor și adevăratul papă, acționând ca patriarh al unei biserici internaționale. Despre el, protocoalele afirmă: anumiți membri ai seminției lui David îi vor pregăti pe regi și pe moștenitorii lor. Doar regele și cei trei care i-au fost sponsori vor ști ce urmează. Documentul se încheie cu un post-scriptum curios, semnat de reprezentanții Sionului de gradul 33. Astăzi vorbim despre protocoalele de la Sion și despre o profeție tulburătoare a lui Nostradamus referitoare la Marele Rege al Lumii. La începutul secolului trecut a fost publicat un document controversat, ale cărui ecouri reverberează până în zilele noastre, celebrele protocoale ale înțelepților Sionului. Mult timp catalogat drept o farsă, documentul ascunde, sau cel puțin sugerează, o arhitectură a puterii mult mai complexă decât pare la prima vedere. Originea documentului. Protocoalele înțelepților Sionului au fost publicate pentru prima dată în Imperiul Rus în august 1903, când ziarul rusesc Znamia Mărginsteagul publica o versiune prescurtată a acestor texte. Contextul era unul extrem de fertil pentru astfel de documente. Țarul și țarina Rusiei
se adânceau tot mai mult în ocultism, dependența de consilieri mistici crescând alarmant, odată cu paranoia față de societățile secrete și influența lor asupra politicii naționale. Consilierii mistici ai epocii, Rasputin, Papus și o figură misterioasă pe nume Maitre Philip, aveau un dușman puternic la curte, marea ducesă Elisaveta Feodorovna, care dorea să-și plaseze propriile marionete în preajma tronului. Una dintre aceste marionete a fost Serghei Nilus, care în 1903 i-a prezentat țarului protocoalele Sionului, documente pretinzând a fi procesele verbale ale unui congres evreiesc mondial, un plan secret de cucerire a lumii. Din păcate pentru Nilus, țarul Nicolae al II-lea